Bine v-am găsit, dragii mei, la primul episod din Ce mai face familia Hârcan în timpul liber. Îl avem pe Charlie, mascota canalului, de altfel, Dr. Crochet. Este un pic obosit, știe că eu am un pic de treabă și că voi găti astăzi pentru familie. Nu are nicio treabă, după cum vedeți, da? Eu astăzi voi găti carne de vită. Aici am un rasol, voi arunca această apă cu spumă urâtă. Așa, acolo fac o ciorbiță, am pus apă la încălzit ca să arunc apa de acolo și să pun în continuare să fac ciorbița. Aici la fel voi arunca apa, am apă la încălzit, da? Și voi găti un rasol cu multe legume super delicios pe care îl vom servi cu hrean. Aici ciorbița va fi din oase cu cărniță de vită, la fel va ieși gustoasă și o voi acri cu zeamă de struguri făcută de aburidă. Aici îl avem. Poate vă era dor de sfărăitul lui. Haideți să avem spor la treabă. În continuare vom da cu aspiratorul, vom șterge, fiindcă așa trebuie, da? Să facem casa curată, ca de luni să ne apucăm de croșetat. Haideți să vă explic în linii mari cum procedez eu la ciorbița de vită. Am adăugat ceapa, o las să fiarbă, nu mi s-a oprit procesul de fierbere, fiindcă la mine carnea deja fierbea, adăugând ceapa, care este rece, da? La temperatura camerei. Dacă aș fi pus și morcovul și ardeiul, s-ar fi oprit procesul de fierbere și eu nu mi-aș fi dorit asta. Așa că am adăugat ceapa și voi lăsa să fiarbă 10 minute, după care voi începe pe rând și voi adăuga ardeiul, morcovul, dar după ce adaug numai ardeiul, las la fel 10 minute să fiarbă. Apoi morcovul, las 10 minute să fiarbă, cartoful, mie îmi place și cartoful la ciorbiță și la urmă de tot, după ce las să fiarbă toate legumele și sunt aproape fierte, voi adăuga și un pic de dovlecel, că am aici și un dovlecel. Curățenia este gata, dragii mei, Charlie este fericit că mama lui tocmai a terminat treaba. Acum vom sta la masă, nu-i așa, Charlie? Ce zici? Vom sta la masă? Vrei și tu ceva? Da, hai să arătăm la fete, măcar așa prin intermediul camerei, cum arată, ce aspect are ciorbița mea de vită. Cu bostănei și cu cartofi, îmi plac legumele foarte mult. Și un pic de rasol cu hrean, e adevărat, și aici legumele primează. Ce pot să zic? Să avem un weekend minunat și poftă bună! La revedere!